Cine este Iohannis? Astrograma președintelui României, Klaus Werner Iohannis, Moraevo. Iată momentul mult așteptat, astăzi vom afla cine este Klaus Iohannis. Ca atenționare menționez că dacă ora calculată de mine diferă, anumite aspecte și multe alte dinamici din astrograma președintelui României pot diferi foarte mult, schimbând atât trăsăturile de caracter, dar și multe alte lucruri. De ce tocmai această astrogramă? A fost decisiv comportamentul total înșelător al șefului statului în aceste vremuri deosebit de tulburi, ce par să nu aibă noimă, când schimbările bruște de atitudine și comportament sunt la ordinea zilei și totodată nu se încheie, ca un carusel al incertitudinii și al groazei, luând prin surprindere pe toată lumea. După îndelungi cercetări, cred că am descoperit ora nașterii președintelui României, a cărui astrogramă o am în vedere încă din anul 2019, când am încercat să pronostichez șansele sale în cursa electorală. Toată această experiență, cum am început să fiu interesat de astrologie, o puteți viziona aici sus în dreapta. M-am gândit că musai șeful statului trebuie să aibă ascendentul într-un semn de apă, rac, scorpion sau pești. Am exclus racul ca fiind mult prea emoțional în general, scorpionul prea tacticos și pervers între ghilimele, deși acțiunile dânsului din ultima vreme poate ar confirma acest ascendent, veți crede. Totuși nu s-ar justifica în alte privințe, cum ar fi cariera, dar și altele. Iar când am pus ora 12 și un minut noapte, am observat că se potrivește tare bine cu cariera și cu unele trăsături personale și iată ce am descoperit. Președintele Klaus Iohannis, sau cum zice un bun prieten de-al meu zilele acestea, cel mai urât dintre pământeni, ar avea ascendentul în pești și cumva oferă primul indiciu care se potrivește cu ceea ce a realizat odată cu coalizarea Partidului Social Democrat, dacă nu de la bun început, poate mai târziu, însă asta vom vedea în momentul când îi vom fi analizat astrograma mai în detaliu. Acum doar vom puncta niște lucruri de bază să înțeleg și cei mai puțin pricepuți între ale astrologiei. Ascendentul acesta în pești este dincolo de toate înzestrat cu imaginație peste limită. Acțiunile sale iarăși confirmă acest fapt, așa că ceea ce se întâmplă acum, grozăvia USL 2.0, este exact genul de situație în care se aruncă bebelușul cu tot cu apă din lighean, tipic peștilor și care, din păcate, ne-a luat prin surprindere pe foarte mulți dintre noi. Pești și fantezează foarte mult, par distrași, cu mintea în altă parte, din tronul lor de neatins între ghilimele, meditând la foarte multe lucruri. Am personal o configurație pe casa 10 a carierei în pești și înțeleg poate mai bine acest gen de energie. Problema vine că, la nivel identitar, poate fi în detrimentul persoanei, dacă nu este folosit cum trebuie. Așa că dacă situația actuală e absurdă și incredibilă totodată, încă nu ați văzut nimic. Peștii se întrec pe ei înșiși din punctul acesta de vedere. Să vedem acum alte trăsături de caracter, dincolo de această față ternă, impasibilă, dincolo de această mască. Domnul Iohannis are soarele în casa a patra, în familia sa primară. Mama sau tata posibil să fie avut un rol dominant în viața individului, până în punctul în care să-i fi făcut viața un calvar, în cazuri extreme. Genul acela de relație toxică familială de care nu se poate scăpa. Acela soare sugerează că individul este foarte atașat de casă, de locurile natale, de valorile și obiceiurile dobândite în prima parte a vieții. De asemenea, acest soare alături de Saturn în casa carierei, în Capricorn, chiar patronul acestei case astrologice, descriu foarte bine situația de șef de stat, alfa și omega între ghilimele a cetățuii, să zicem. Am văzut de foarte multe ori oameni care lucrează în instituții de stat, poliție, etc., cu Saturn poziționându-se astfel. De asemenea, am văzut oameni care au un rol dominant, dacă nu sunt managerii unor firme, sunt mâna dreaptă a cuiva ce deține o firmă, având acest soare în casa patra. De asemenea, prezența lui Mercur în casa patra a familiei sugerează obiceiuri, compulsii sau schimbări dese în familia sa natală, uneori în jurul educației individului. Mai se relevă și faptul că tatăl, care probabil ar fi dorit ca fiul să aibă poate o educație aleasă, un anume curs stabilit, să se fi fost împotrivit în momentul când acesta a dorit accederea în funcții politice, înscrierea în partid ori candidatura la cea mai înaltă funcție în stat, prin opoziția pe care o face Saturn din casa 10 în Capricorn cu acel Mercur din casa 4 din semnul Rac. De asemenea, se potrivește poziționarea lui Jupiter, patronul casei a 10 a carierei, în casa 9 a spiritualității, elevației sau educației,
fiind și profesor de fizică. Limbajul greoii se trage tocmai de la această poziție a lui Mercur într-un semn de apă, în rac. Șeful statului urăște din acest motiv să vorbească, fiindcă emotivitatea racului iese la suprafață, sau cel puțin așa se simte individul când o face și încearcă să o mascheze, încât tot ce iasă pe gură este un discurs robotic. De asemenea, uneori deciziile pe care le ia au o încărcătură familială, se gândește ce ar zice tatăl și poate fi confuz și întârziat în acest sens. Există și posibilitatea să fi fost mustrat de tată adesea ca urmare a unei întârzieri de vorbire sau prin prisma faptului că părea cu mintea iurea, ori părea neserios și împrăștiat, ori a fost forțat să învețe mai mult și mai mult și mai mult, genul acesta de împovărare. Momentan cam atât despre astrograma familiei și carierei șefului statului. Până data viitoare, like, share și subscribe. Și dacă doriți să aflați care este portretul dumneavoastră, dar și karma care vă este atribuită în această viață, lăsați un mesaj pe Moraev Trading sau pe adresa de mail din subsolul acestui video. O zi faină!